lor la Parcul Național. Coborâm, ne așteaptă mașina. Am avut mari scandalul cu ei în această primăvară pentru că nu erau punctuali. Dar în sfârșit am reușit să facem pace. Pentru că dacă tot au făcut un demers, să fie și... Bun, de aici plecând, dacă am stat așa și am umblat pe fiecare bucățică, vă spune în felul următor, da? Deci revin la intervalul acela 79, bun, cea mai serioasă erupție, apoi 472, care distruge o localitate care se află și care există astăzi, Polena, apoi 972, anul 1000, apoi 1343, sunt intervale mai lungi între erupții importante. Dar secolele 18-19 sunt erupții frecvente și de mare intensitate. Ei, dacă am venit așa și coborât cu dumneavoastră spre aceste Napoli, da? Deci aici, lângă noi, sunt localități vezuviene, în zona roșie. Apoi este area metropolitană Est Napoli și cartierele din Est. Terține. De la Pompei. Acum înțelegeți un pic unde-i Grand Cono și unde-i Pompei? Ne dă un șef, la care poți să cumpă ce vrei. Deci ăia care...
lumea, generațiile Să mai apă, noi, cred că. au săturat și de turism și de lumeță, nu mai